pe ale mele. Ce? Ți le dau pe ale mele. Mi le dai pe ale tale. Nu mănânc din meniul tău. Da, unde mi-e caserola? Mircea, unde e caserola? Casorela. Deci, casorela? Lasă-mă să înțeleg. Tu și astăzi vrei să mănânci din pungă? Din cauza unui degajament, a unei extorsiuni de foame ce mi-a fost aseară. Da. Am mai mâncat, că mai am și alte caserole acasă. Ai mâncat și de la alții? Am mâncat și de la alții și acum am primit o informație cum că n-a fost bine. N-a fost bine. Că am mâncat mic dejunul altuia. Așa. Și toate se întâmplă pentru că n-are nimeni grijă de mine. Dar ce... Scuze-mă, Laura. Promit să am eu grijă de tine de mâine înainte să ți... Ce obiective alimentare ți-ai propus? Mi-am propus un obiectiv alimentar. Da. Să nu mai dau bani. Ok. Am crezut că... Nu. Ok. Nu. Nu vrei să te îngrași, să slăbești? Nu. Keto? Nu. Keto. Vrei doar gratis. Dieta gratis. Dintr-un motiv asemănător am fost ieri la cumpărături. Am fost... de la intrare mi-am adus aminte de stand-up-ul. E un stand-up foarte bun. Unul din băieți zice că tot timpul te duci în colț la Mega să-ți iei o apă și lași un milion cumva, nu știu, și ai un coș cu tine. Și am zis, bă, mă strâng tare, nu vreau să las meleonul. Și ce te-ai dus să-ți iei apă? Da, mi-am luat apă și pâine. A reușit performanța. Vă dau cuvântul meu de onoare, la casă se uita lumea urât la mine. Cum ai putut? Adică eu i-am văzut. Erau geloși. Cum ai reușit să treci? M-am prins. Vorbești la telefon. Îți bagi căștile în urechi, vorbești cu altcineva la telefon și nu mai te oprești la ciocolată. A, să-mi iau de asta. A, să-mi iau și din asta. A, a apărut și din asta. Da, ciocolata e dulce, îmi trebuie ceva sărat. Hai să-mi iau semințe și alune. Că duci semințe și alune. E, și aseară am mâncat pentru a patra zi. Ce? În ultima săptămână. Pâine cu unt și cu brânză și am băut ceai. Hai să zici ce bune sunt? Să aduce aminte de copilărie. Dar 4 zile la rând e cam mult. Da. Și stau așa, mă uit la televizor și... Dar tu n-ai cablu. A? Cine fășie, eu? Da, de la pâine. Cred că eu. A, păi Răzvan, păi de la caselot. Stai, nu te mai mișca, să-i dau legătura Luxandrei, care e la ANM. După cum vedeți, cel puțin la capitolul mâncare, economisim extrem de mult într-o săptămână și eu și Răzvan. Ați crezut că avem vreo viață de împărați? Oh! Trăim ca împărații? Cheltuim ca slugile?